Catisma a 16-a, Psalmul 109. Zisa Domnul Doamnei noastre: Stai, iubita mea maică, de-a dreapta mea, sfințenia și bunătatea ta îmi este plăcută mie, de aceea să împărățești cu mine în veci. Pe sfântul tău cap să fie cununa nemuririi, iar strălucirea și lumina ei nu se vor întuneca în viac. O, Maica Luminii, încununează-ne, luminează-ne din întunericul păcatului cu sfințenia ta și revarsă asupra noastră înțelepciunea și lumina învățăturii lui Hristos. Mărturisim-mă voi ție, Doamnă Fecioară, cu toată inima mea și te voi proslăvi cu gura mea. Pomenirea minunilor tale ai făcut-o să fie în fiecare neam și milele tale într-o adevăr și dreptate. Părintele Ceresc ne-a trimis legământul său de pace veșnică prin iubitul său fiu și tu, Stăpână, ai slujit acestei sfinte și mărețe taine. Cât de fericită este soarta noastră și cât de încântătoare este nădejdea noastră în tine. Slăvit și minunat este numele tău în noi. Cei ce-l păstrează în inimă nu se vor înspăimânta în ceasul morții. Psalmul 111. Fericit bărbatul care cu evlavie cinstește pe pururea Fecioara Maria. Fericită este inima celui ce o iubește cu înflăcărare. Fericit este sufletul aceluia care se satură de laudele ei. Cu rugăciunile ei va răsări în sufletul lui lumina lui Dumnezeu și Duhul Sfânt îi va lumina mintea. Spre pomenire veșnică va fi un asemenea om, de auzul rău nu se va teme inima lui. Va întări împărăteasa cerului întrânsul darul său și apărarea ei va petrece cu el în vecii veciilor. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii veciilor. Amin. Lăudați tineri pe Maica Domnului, lăudați bătrâni numele ei cel sfânt, de la răsăritul soarelui până la apus, lăudat este numele ei. Chipul ei este blând și smerit, mila ei se revarsă peste toată făptura și îndurările ei ajung până la marginile pământului. Mărire ție, Stăpână, mărirea și lauda creștinilor. Psalmul 113. În ceasul ieșirii sufletului meu din Egiptul lumii acesteia, te rog să stai lângă mine, mânghietoare cerească. Luminează-l cu sfânta sfață, ca să nu-l înspăimânte nălucirile diavolilor. Fii pentru el o scară către cer și-l apără de înfricoșata judecata lui Hristos, că el nu are răspuns pe buzele sale. Iubit-am pe Maica Domnului Dumnezeului meu și lumina darului ei m-a luminat. Înconjuratul m-au bolile aducătoare de moarte și necazurile iadului au tăbărât asupra mea, dar am chemat numele Mariei și s-a mânghiat sufletul meu. Pomenirea ta, Stăpână, să fie în mijlocul inimii mele și lucrarea celui viclean să nu mă vateme. Întoarce-te, suflet al meu, la lauda ei și vei dobândi o fericită odihnă în viața viitoare, când va veni dreptul judecător să dea fiecăruia
după faptele Lui. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii veciilor. Amin. Psalmul 115. Crezut am și de aceea am înălțat slava și lauda Ta, împărăteasa cerului. Tu ești paharul mântuirii și din amestecarea plină de har, ca dintr-o visterie cerească, se satură sufletul meu. Cu binecuvântarea rodului Tău rupe legăturile păcatelor mele și dă-mi, Stăpână, ajutor și putere până la ultima mea răsuflare. Păzește întreg și nevătămat legământul iubirii și al păcii cu Dumnezeu. Lăudați-o pe Doamna noastră Fecioară Născătoare de Dumnezeu, toate neamurile, măriți-o toate popoarele, căci s-a întărit mila ei asupra noastră și cu acoperământul ei vom fi umbriți pururea. Cei ce o cinstesc cu evlavie nu vor pieri și cei ce se roagă ei din adâncul sufletului nu se vor lipsi de apărarea ei de mamă. Dar cei ce nu bagă de seamă cinstirea ei, cea vrednică de sfințenie, vor muri în păcatele lor. Psalmul 117. Mărturisiți-vă Domnului că este bun, mărturisiți-vă și iubitei sale mame, că în viac este mila ei asupra noastră. Îndurările ei vor dezrădăcina păcatul din inimă și darul ei va curăți conștiința noastră întinată. Sufletul care se căiește se apropie prin ea de Iisus Hristos, iar cel ce se îndepărtează prin nepocăință nu va dobândi pacea veșnică cu Dumnezeu. O, prea milostivă Doamnă, ne mărturisim Ție din toată inima noastră și Te înălțăm, că Tu ai fost mântuirea noastră și acum ne auzi pe noi, cei care Te chemăm pe Tine cu credință și cu dragoste. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii veciilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre, Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre, pentru sfânt numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii veciilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zile, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Că a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii veciilor. Amin. Veniți, credincioșilor, să o mărim pe Maica Ziditorului tuturor și cu glasuri de cântări să strigăm: Tu, ceea ce ești pricina bucuriei Fecioară prea bună, mântuiește cu rugăciunile Tale pe cei ce Te cinstesc, că Tu ai îndrăzneala de a milui și de a vindeca neputințele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Am căzut în grea slăbănogire și zachinuit de o boală cumplită. Nu mai rab zmoala cumplitei mele deznădăjduiri, dar Tu, Mântuitorule,
care cunoști neputința fiecărui om și care, ca un tată, pedepsești pe cei ce cu năravul lor greșesc împotriva ta, tu mă ridică pentru ca să te chem întotdeauna. Mari sunt lucrurile tale, Doamne, înfricoșate sunt cu adevărat minunile tale, căci îi mântuiești cu adevărat pe cei credincioși cu rugăciunile celei ce te-a născut. Și acum și pururea și în vecii veciilor, amin. M-am întinat, Fecioară, din copilărie, sufletul meu cu cuvinte murdare și cu fapte rele. M-am ticăloșit și nu știu ce să fac, unde să alerg, ci nu cunosc altă nădejde decât numai la tine. De aceea eu, nevrednic, robul tău, alerg către tine și mă rog, mărturisindu-mă ție, greșit am. Roagă-L pe Fiul Tău să-mi dăruiască iertarea păcatelor mele, căci în Tine, prea bună, îmi pun nădejdea. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Împărăteasa mea prea bună și nădejdea mea cea prea sfântă, prietena orfanilor și apărătoarea străinilor, ajutătoarea celor săraci și acoperământul celor loviți de răutăți, vezi-mi necazul, vezi-mi amărăciunea, de peste tot năvălesc ispitele asupra mea, iar apărătoare nu am, dar Tu, Stăpână, ajută-mă, căci sunt neputincios, hrănește-mă, căci sunt străin, povățuiește-mă, căci sunt rătăcit, vindecă-mă și mă mântuiește, căci nu am altă nădejde, nu am alt ajutor, nici altă mijlocitoare, nici mângâiere, fără numai pe Tine, o iubitoare de Dumnezeu, Maica tuturor necăjiților și întristaților, precum și a celor împovărați. Caută dar la mine păcătosul care zac în răutăți și acoperă-mă cu prea sfântul Tău acoperământ, ca să mă izbăvesc de toate răutățile care m-au înconjurat și voi lăuda pururea prea cinstitul Tău nume. Aliluia!